Uite, eu simt nevoia să-ți dau explicații, Silvia. Are o părere și un comentariu la orice chestie. Mie nu-mi place chestia asta autoritară. Eu sunt un om liber. Discut cu toată lumea, dar fiecare face altceva. Nu știam ce vrea să scoată de la mine. Este primul joc al săptămânii. Așa, așa. Energie, adrenalină. Mai trebuie. Ce tensiune la acest final! Stăteam cu al doilea soț al lui mama, care, eram deja o familie. Și mama nu era acasă. Și l-am întrebat pe soțul ei, pe tatăl nostru vitreg, să zic așa, unde e mama? Te salut, Românie! Bună seara, supraviețuitori! Jungla nu doarme niciodată, iar Survivor nu face excepție. Fiți atenți, săptămâna aceasta, competiția ia o turnură dramatică. 4 noi luptători pășesc în cea mai dură probă de rezistență și anume exilul. Ei sunt puternici, sunt ambițioși, sunt flămânzi de victorie. Dar au ei cu adevărat ceea ce le trebuie pentru a rezista? Faceți cunoștință cu noi veniți. Lea, Izabela, Laurențiu și Filip. Ei își doresc un loc printre titani și zeițe, însă dorința nu este suficientă, trebuie să și-l câștige. Fiecare provocare le va testa forța, voința și instinctul de supraviețuire. Până la sfârșitul săptămânii, ei își vor revendica locul în competiție sau vor fi lăsați în urmă. Haideți să descoperim și ce se întâmplă în triburi. Survivor România începe acum! Astăzi mă simt foarte bine, sunt plin de energie. Aseară a fost un consiliu liniștit pentru noi, tribul titanilor. M-am trezit în tribul meu nou. A fost o dimineață liniștită. Hai, vikingule! Trezește-te! Hai, puiul mami! Hai că e gata micul dejun. Oh, cute. Hai, puiul mami, trezește-te! Ți-a făcut mama ceai? Acum chiar merg și turiștii să te văd cu 2-3 ochi să faci. Am visat că mâncam niște sandwich-uri. Nu mă odihnesc destul de bine noaptea, mă trezesc de multe ori. Chiar aseară m-am trezit și am stat treaz, nu știu, cred că mai bine de jumătate de oră, o oră, din cauza că nu e o odihna optimă. Mă trezesc mai greu dimineața și stau în pat și meditez. M-am trezit cu foarte multă energie și cu adrenalină în corp. Încă mi-a rămas adrenalina după meciul cu Emma. Am simțit din primul moment de când am fost votată că nu o să plec. Știu că Dumnezeu are aici un drum pentru mine. Drumul meu nu se va încheia când vor alții. Și încă o vorbă, dacă ei nu mă vor, eu îi vreau. Cum te-ai simțit când ai auzit că poți să pleci acasă? N-aș fi vrut să plec, logic. Voturile au fost din partea voastră, dar cred că mă repet a 5-a oară. De la bun. Că voturile au fost la voi, decizia a fost acolo sus și cu ajutorul meu. Să fiu în locul lui Larius, da? Nu, eu de dimineață. Până la urmă, toți eram în pericol de eliminare. Ieri când eram pe plajă, chiar stăteam și vorbeam cu mine și cu Dumnezeu.
Și chiar vorbeam o chestie la modul, dacă trebuie să plec acum, înseamnă că așa trebuie să se întâmple. E fix cum am vorbit și înainte, cum gândeam eu, înainte să ajung aici. Dacă eu trebuie să ajung aici, o să ajung. Prima seară fără Emma a fost evident tristă pentru câteva dintre fete, pentru ceilalți nu neapărat că nu a fost trist sau opusul cuvântului trist, a fost neutru. Ușor. Retrage. 1, 2, 3, Larisa. Larisa rămâne, Emma pleacă. Spuneți-ne cum sunteți voi că a plecat Emma. Da. Bă, eu sincer nu o să vă mint, un pic cam așa încă o supărare cumva în suflet, poate la fel ați fi și voi, adică Clar. supărare, Așa o tristețe cumva, că simt că lipsește, că ea era mai vocală în sensul în care pentru noi, nu cu grupul, ea așa, stilul ei și felul ei de a fi zbăpăiat cumva. Am votat Emma pentru că, deși mi este foarte dragă și simpatică și o apreciez foarte mult, cumva avea tendința să monopolizeze situațiile, grupul și nu tocmai într-un sens pozitiv, ca să zic așa. Dar acum vreau să știu și de ce s-a votat tema, că poate pot să învăț ceva din chestia asta. Mă, pot să încep eu, dacă vreți. Da, eu vreau chiar să Deci știu eu am de ce. votat-o pe Emma, nu din faptul că am avut, nu neapărat conflicte, discuții în contradictor cu ea. Cum a zis, cred că la un moment dat Ina, eu apreciez când un om are inițiativă, dar simțeam cumva că ne dezechilibrează. Ok. Emma făcea chestii de apreciat, a gătit tot ce a făcut, dar după ce făcea, a reproșat. Nu mai o fac, nu mai o fac, nu mai o fac. Asta e cel Ataca mai mare foarte deraj. mult Da. pe toată lumea, ea tot timpul avea dreptate, nu asculta, nu era dispusă, poate pe voi vă Vrea să asculta, aibă pe unii ultimul asculta cuvânt. poate, Da, dar da. nu pe Nu toată așa am lumea cu simțit. siguranță, nu vrea să asculte, ea avea dreptate, ea știa ce și cum, când hotărăște ea, ce hotărăște ea, făcea pe șefa. Mie nu-mi place chestia asta autoritară, eu sunt un om liber. A plecat Emma, nu-mi pare rău. Avea câteva inițiative bune, dar în afară de asta, ea era foarte autoritară, nu asculta pe nimeni, nu puteam să am o opinie, pentru că a ei era mereu cea mai bună. Și cu asta nu sunt de acord. Însă ce am observat eu, au fost 3 lucruri care mie nu mi-au plăcut la ea și chiar mă gândeam că o să vină momentul când o să trebuiască să explic chestia asta. În primul rând mi-a plăcut că ea monopoliza acțiunile. Deci avea tendința, poate că e mamă, poate pentru că așa e firea ei, monopoliza toate acțiunile și o făcea într-un mod ușor agresiv, la modul că păreau ceilalți care nu imediat așa, că păi tu nu faci, păi tu nu așa. Sau nu faci bine? Da, și nu e fair, cumva nu e fair. Emma era foarte vocală, era mult prea vocală, uneori ușor toxic de vocală, avea tendința să aibă ea tot timpul ultimul cuvânt, să își spună părerea în toate, să argumenteze extraordinar de mult niște situații care poate nu trebuiau argumentate atât de mult. Și chiar am sesizat că n-au mai fost situații de genul ăsta, adică e un pic mai pe pace totul, așa mi se pare. Ziceți, cu cine nu ne mai vedem astăzi la joc? Hai să... Cu Larisa. Cu cine sperăm sau Pariu. să fim realiști? Nu, să pariem. Cu cine pariem? nu ne mai vedem? Eu zic că cu Larisa. Cu Larisa. Avem o Larisa, 2 Larisa, Larisa. 3 Larisa, Cu Emma. 4 Larisa, o Emma. Emma și eu. Cu cine nu Două- ne mai vedem? Da. 4 Larisa, Cu cine 2 nu ne Emma. mai vedem? Da. Emma, pardon atunci. A fost un consiliu cu ceartă între fete, deci sunt curios cine a câștigat duelul dintre Larisa și Emma. Deci 3 Larisa... Stai puțin, băieți, să ne lămurim. Îți dorințe sau Real. presupune? Real. Că Acum depinde ce joc a fost. Eu sper că a una fost e o un joc dorință, de... una e ceea ce se întâmplă sau ce Eu credeți zic că a fost un joc de Deci avem 3 la 3. Eu o să zic Am încredere că mai mare în mă Larisa. gândesc la un joc din ăsta mai pe viteză și o să zic că ne mai vedem cu Larisa. Dacă e pe 4-3. viteză, Că se mișca mai bine Emma. pleacă Larisa. Larisa, nu știu, pare că și când te ceartă cu zâmbetul pe buze, știi? Emma este mai incisivă, așa, mai
ți-o spune direct, ți-o spune cu patos, ți-o spune cu nervi. Larisa sau Emma? Emma. Cu Emma. Cât am zis că e 4-4. E ca la votul lor. 4-4, ca la teatru. 4-4, hai să vedem, o așteptăm și pe Francesca. Și ultimul vot decisiv, ba nu, că Nu, trebuie mai să spun fie că 10. 2. Larisa ai pantalon scurs față de Emma pentru Auzi, dar dacă pleacă... Nu, la el e dorința. E wishful thinking. Da. Dar oricare ar pleca dintre ele, poate să-i lase bustierele lui Marinescu? Să aibă mai multe în plus? Da, trebuie. Și alea de prins părul. Alea roz? Și niște colanți. Niște colan, poate să-i lase colanții lui Marinescu. Când s-a dus să voteze, ne-a luat așa pe toți cu privirea, se uita de la 1,95 ai lui, se uita așa la noi și cu mersul lui legănat așa, las că vă arăt eu, ceva de genul ăsta. Hai să vedem ce o să se întâmple la următoarele jocuri, ce o să demonstreze, pe cine o să poată să învingă. Eu aș vrea să-l întreb și pe Uve. Credeai că scapi, Uve? Păi da, că ai votat și vrem să știm care e argumentul. Și eu vreau să știu. Ca seara ai spus că ea urma la voturi. Strict după chestia asta te-ai luat sau mai ai și tu alte motive personale, poate? Vreți exact să știți Da, cum am adevărul. votat eu? Da, adevărul. Adevărul. Păi dacă grupul a decis așa în două segmente, era un segment Larisa și un segment Emma. Am zis, păi dacă asta e voința grupului, înseamnă că asta e fluxul principal. Și era o chestie logică. Prima Larisa avea 5, Emma avea 4. Drept urmare am zis da, atunci Emma. Adică primele două votate să meargă de fapt la acel duel. Cum ziceau aseară, reset total. Da, asta eu am să închid subiectul. Avem de câștigat, să mănâncă și gura noastră mai bine. O pită. Așa, nu vă supărați, uite, o să apelăm și la băieți când e de strategii, cum văd și ei. Trebuie să recunoaștem că bărbații de multe ori au alte viziuni decât noi, da? Sunt un pic mai, noi suntem mai emoționale, mai nu știu ce, ei sunt mai bam, bam, bam. Să-i ascultăm când e de să ne face strategia cine, cum, unde, ca să câștigăm, că mor. Deci dacă mănânc nisip diseară dacă nu câștigăm probă, ca să știți. Am început să resimt foamea foarte tare. De fiecare dată când stomacul mi este gol, am dureri foarte mari de stomac și evident că îmi creează o stare de disconfort și de nervozitate și m-am săturat să mănânc frunze de copaci. Radio Survivor. Da, cam asta este atmosfera în tabăra titanilor, la Survivor, pe insula titanilor. Să fie oare tensiuni în grupul titanilor sau discuții normale în orice familie? Asta vom afla în această dimineață, doamnelor și domnilor. Bine ați venit pe Radio Survivor! Deja am văzut că lumea se simțea bine, că râdea toată lumea. Avem și un balaur invitat astăzi, doamnelor și domnilor. Îl veți cunoaște în toată splendoarea lui. Este un exemplar rar pe pământ. Foarte funny ideea domnului Sebastian de a face un matinal dominican pentru a ne descreți frunțile și a fi o zi mai minunată. Chiar a reușit să ne facă să ne simțim mult mai bine. Bineînțeles, nu putem să începem această emisiune fără să-i aducem un omagiu celui care ne-a adus aici, capitanul Dan. Și ce este mai important în Dominicană? Ce este mai important la Survivor? Dacă nu, focul! Focul, primul nostru legământ. Focul, primul nostru legământ. Introduci și tu orchestra. Orchestra radio. Radio Survivor. Cel de-al doilea invitat, vă spuneam că este un balaur. Bună dimineața și bine v-am speriat! Cu această prezență scenică de balaur, centaur și așa mai departe. De unde titulaturile astea? De unde titulatura? De mic am fost o problemă pentru cei care erau problema. Ascultători din Republica Dominicană și România, vreau să știți că Vikingul este primul român și cred că om din istorie care a început să chiulească de la grădiniță. Spune-ne puțin, cum vine asta să chiulești de la grădiniță? Cum se întâmplă? Când nu rezonezi cu cineva, chiulezi din viața lui.
Și ne-am întors, zeițele sunt gata, bine ați venit! Bine v-am găsit! Francesca și Diana. Da. Cum e între titani? Doamne, ce bine e! Doamne, ce ne bucurăm că am ajuns pe insula voastră. Vă mulțumim din tot sufletul că ne-ați ales și ne-ați răpit și A fost o răpire foarte pozitivă. A fost o răpire dorită. Da. A schimbat tot vibe-ul, așa, ne-a dat un boost mișto de dimineață, plin de energie și sper să facem în fiecare zi și sper să rămânem în aceeași formulă. Ne pare foarte rău. Va trebui să suspendăm ediția de astăzi din cauza condițiilor meteo nefavorabile. Vine peste tine, te îngheață ploaia, te lovește în față, singur stinger. N-ai curajul să crezi în tine. Și ne-am oprit cu transmisiunea din cauza condițiilor meteo nefavorabile, că noi avem studio în aer liber. În sfârșit am ajuns la Survivor. E fix cum așteptam. Vă dați seama că n-am venit la condiții de 5 stele, am venit în junglă. Văleu! Doamne, Dumnezeule, ce e aici? Când văd tabăra mă simt pierdută, pentru că e departe de tot ce mi-am imaginat. Adică una e socoteala de acasă și una e cea din târg, nu se pupă niciodată. Sunt Lea, am 26 de ani, sunt antrenor personal și profesor de educație fizică și sport. Am practicat volei de performanță timp de 13 ani, am jucat 3 ani în Liga 1 la Târgu Mureș și am fost ridicătoarea lotului național al României. Voleiul a fost și este viața mea toată. Însă am renunțat undeva la vârsta de 20 de ani, din cauza faptului că nu mi-ar fi oferit stabilitatea financiară necesară pentru a-mi crea un viitor sigur. În schimb, am ales să devin profesoară. Și nu orice profesoară, ci profesoara pe care mi-aș fi dorit eu să o am în copilărie. Și în fiecare zi simt că mă apropii tot mai mult de a deveni acea sursă de inspirație. Călătoria mea de supraviețuire a început la 7 ani, când părinții mei au divorțat, iar mama mea a trebuit să plece de acasă cu mine. Am îndurat clipe foarte grele și am locuit în condiții precare, însă mama e ca mama și nu a renunțat niciodată la mine. Mama este icoana vieții mele și m-a învățat cum să rezist și cum să fiu puternică, exact cum este și ea. Vin la Survivor fără frică și fără a-mi face griji față de condiții și de competiție. Pentru mine, existența de zi cu zi este o junglă, iar eu am supraviețuit în ea toată viața. Acum sunt pregătită să demonstrez acest lucru la Survivor. Nu sunt aici să-mi fac prieteni și nu voi menaja pe nimeni. Pentru mine, Survivor este 80% strategie și 20% abilitate fizică. Voi lua decizii în favoarea mea, astfel încât drumul meu la Survivor să ducă spre marele trofeu. Dacă voi câștiga banii, îi voi investi pentru a deschide o sală cu trasee aplicative pentru copii, iar cu restul îmi voi ajuta părinții exact cum au făcut-o și ei de-a lungul anilor. Opa! Noi aici! Sunt obișnuită și cu puțin și cu mult, așa că voi depăși aceste momente în care nu am absolut nimic. Am văzut doar un acoperiș asupra capului, niște tufe, singurătate multă, pustietate, dar le voi depăși pe toate. Vai! La compare? Mâncare? Ceva? Ce avem acolo? Dar ce sunt? Sticlă de apă? Eu nu cred. Și farfurii avem. E clar. Lingu, farfurii, E clar. A, uite, avem orez acolo. Orez. Ulei. Orez și ulei. Cana pentru apă. Apă că avem de toate, ne facem viața aici. Da. Ne facem viața. A fost o surpriză și pentru mine să văd baraca, să văd campul, să văd acest loc.
Mă așteptam să fie așa, dar nici chiar atât de însălbăticie, să aud păsările. Mi se pare puțin ciudat. Dar totodată cred că despre asta e Survivor și din asta am venit aici. Numele meu este Laurențiu, am 27 de ani și am venit la Survivor direct din Tenerife. Clasa business ca de obicei, pentru că iubesc calitatea și luxul. Cred că în viață toate problemele pot fi rezolvate într-o piscină cu un pahar de șampanie. Poate că sunt tânăr, dar mi-am folosit mintea și abilitățile de timpuriu pentru a scăpa de mediocritate și am creat viața pe care mi-am dorit-o întotdeauna. După ani de pregătire riguroasă la școala de jandarmi și la Academia de Poliție și după 6 ani în Ministerul de Interne, am ajuns la o răscruce de drumuri. Știam că dacă voi rămâne în Ministerul de Interne, eram legat de o viață simplă, ceea ce nu eram dispus să accept. Mi-am investit timpul și energia pentru a crea cea mai mare comunitate online din România, pentru a pregăti viitorii polițiști pentru examenele de admitere. Succesul instantaneu al platformei online pe care am creat-o mi-a adus libertatea financiară și oportunitatea de a face ceea ce îmi doresc. După ce am renunțat la Academia de Poliție și mi-am dat demisia din Ministerul de Interne, am decis să mă mut în Tenerife. În Tenerife mi-am cumpărat propria locuință, conduc mașina de lux mult dorită și mi-am mutat biroul la piscină. Survivor are o calitate, este o experiență extraordinară. Nu mă sperie nimic, cu excepția expunerii la soare, pentru că poate provoca riduri. Sunt sigur că toți de la Survivor vor dori să mă elimine, pentru că vor realiza din prima clipă că eu voi fi câștigătorul. Dar mă voi distra de minune, pentru că de fiecare dată eu voi fi acela care îi va salta pe toți atunci când ei vor pleca acasă. Eu voi rămâne în junglă și le voi ura drum bun spre România. Urmează vacanța Bine ați venit la Survivor, Tazi. Survivor. Chiar că welcome to the Survivor, to the jungle! Campionii! Hai mă, că câștigăm anul ăsta! Noi în Delta suntem obișnuiți cu condiții de genul. Mă simt ca la mine acasă și sunt pregătit să arăt de ce sunt în stare și bineînțeles să vin cu premiul acasă. Mamă, să te uiți la mine că o să fac treaba bună. Vă pup! Numele meu este Filip, am 23 de ani și sunt din Delta Dunării. Am crescut în Delta Dunării, iar viața de acolo a fost ca la Survivor în fiecare zi. Mergeam la pescuit cu barca pentru a avea de mâncare, mergeam la vaci pentru a avea lapte, tăiam stuf pentru a ne încălzi și dormeam cu cortul pentru a merge la vânătoare. Era o viață plină de curaj și rezistență. Am fost un survivor toată viața mea. Suntem o familie de oameni muncitori și iubitori. Când eram mici, eu și cu fratele meu culegeam scoici de pe plajă, le pictam, iar apoi ne puneam o umbrelă în fața curții și vindeam scoici de dimineață până seara. Așa a început viața noastră. Mai târziu, tatăl meu m-a învățat cum să pescuiesc și să știu cum să vând marfa. Viața noastră s-a schimbat radical atunci când am decis să deschidem un restaurant în care serveam peștele capturat de noi. Încă de la început, oamenii ne-au susținut și ne-au arătat multă iubire, iar afacerea noastră a prosperat. Sunt o persoană profund legată de familia mea și iubesc foarte mult. Nimic nu mă sperie la Survivor. Singurul lucru care m-ar putea afecta este faptul că nu pot vedea părinții. Tatăl meu mi-a spus: Filip, rămâi fidel ție însuți și nu lăsa alianțele să te schimbe. Și exact asta voi face. Când voi câștiga premiul, o parte din banii îi voi dona, o parte vor fi pentru părinții mei, iar restul vor fi pentru începerea creionării restaurantului visurilor mele. Dacă nu vin Delta, vine Delta la tine. Hai, capul sus, bărbate, capul sus. Du-te, Filip. Eu te cred că ești mai model așa, dar stai model în altă parte. Bravo, mami, firea! S-a apropiat aici ca modelul așa cu mâinile, uite așa.
meu este Izabela, am 24 de ani și sunt o mamă singură. Sunt una dintre multele femei care a avut norocul să dea peste un bărbat neasumat încă de la o vârstă fragedă. Am un băiețel în vârstă de 5 ani, pe care îl cresc singură cu ajutorul părinților mei, pe care îl iubesc foarte mult și el este totul pentru mine. În trecut am făcut box de performanță, am câștigat multe medalii, am fost foarte bună, dar a trebuit să renunț deoarece am rămas însărcinată. Ca să petrec mai mult timp cu fiul meu, a trebuit să lucrez în ture, ca barman, ospătar și operator pariuri sportive. Vreau să fiu mereu lângă el, deoarece nu vreau să simtă lipsa tatălui. Tatălui a ales să nu fie lângă noi, preferând să-și trăiască propria viață. În Survivor mă tem de un singur lucru, ce anume personalitatea mea. Sunt foarte directă, spun lucrurile pe față și pot exploda oricând ca un vulcan dacă sunt nedreptățită. Am doar 24 de ani și doar pentru că sunt mamă nu trebuie să-mi închid viața de frica la ce o să spună oamenii. Vin la Survivor pentru a câștiga premiul și pentru a slăbi. Nu este nimic mai frumos în viață decât să îmbini utilul cu plăcutul. Este singurul loc în care nu există frigidere, cuptoare și mâncarea este limitată. Dacă voi câștiga premiul, voi face o afacere pentru a-i asigura viitorul copilului meu. Sunt o mamă tânără, întărită de viața grea pe care am avut-o și sunt pregătită pentru orice. Nu mi-e frică de nimeni și nimic nu mă va opri să-mi ating scopul. Mergem la un joc nou, sper din suflet să câștigăm o recompensă cât mai mare și satisfăcătoare pentru toată lumea. Avem nevoie de asta, să ne dăm un refresh. Abia aștept să văd care va fi următorul joc. Simt că pot să dau totul, am multă energie pozitivă, am venit foarte încărcată de acasă și o să lupt până la final. Survivor 2025, o nouă săptămână și spun așa, bine ați venit, titani! Așa cum bine știți, formula completă de partea titanilor și așa cum știți, națiunea Survivor România, așteptăm să vedem celălalt trib, tribul zeițelor, care săptămâna trecută a avut o super bătălie la final. Titanii nu știu cine a rămas, o să vedem în câteva momente. Francesca, cine ți-ai dori să plece? Cine ți-ai dori să rămână? Sincer, sunt foarte curioasă și sper din tot sufletul ca Larisa să fi rămas. Pentru că dacă Emma pleacă, simt că fetele vor prinde curaj, vor avea mai multă voce și vor putea să ia inițiativă. Și atunci cred că va stabiliza puțin echipa. Voi ați apucat să petreceți și timp împreună, Diana? Da, din punctul tău de vedere, cine vrei să rămână? Din punctul meu de vedere, o susțin și pe Francesca, este la fel. Vreau să rămână Larisa. De ce? Pentru că Emma ar fi bine să plece, este un sacrificiu în binele echipei. După plecarea ei, eu cred că echipa cu siguranță se închege mult mai bine și o să putem lupta cot la cot cu ei. Foarte bine. Sunteți curioși să vedem că trebuie să invităm tribul zeițelor? Da? Da. Fiți atenți. Hai să o facem împreună. Trib al zeițelor, veniți! Trib al zeițelor, veniți! E Larisa? E Larisa? Larisa. E Larisa? Da, mă, Rozu! Bine, Rozu! Bine, Larisa! S-a îndeplinit dorința zeului nordic! Bravo, Larisa! Zeul nordic! Exact așa am zis. Am prevăzut. Destinul s-a... Bine! Larisa! Destinul a vorbit! Destinul a vorbit. Dorința zeului nordic s-a îndeplinit? Din păcate, poate e o zi tristă pentru tine că Nu, că am zis ea! Am zis ea! Mulțumesc!
te apreciez! Bine ați venit, tribal zeițelor, v-ați alăturat și voi. Începem o nouă săptămână de spectacol Survivor România la Pro TV. Larisa, Da. spectacol a fost la duelul de eliminare, dar a fost și o tensiune să o tai cu cuțitul. Trebuie să știți, titani, s-au luptat amândouă la un nivel nemai văzut până acum în competiție. A prevalat Larisa, este acum întoarsă în trib. Larisa, cu ce sentimente deschizi o nouă săptămână? Cu o mare bucurie, cu un vibe pozitiv, nu-mi doream să plec acasă. Eu am simțit că nu o să plec acasă. Știam că o să mă lupt și m-am luptat până la capăt și o să lupt în continuare și să stau cât va vrea Dumnezeu aici. O nouă săptămână, un nou look, ca să ne descrețim un pic frunțile la Ina. Ina, bine ai venit într-o nouă săptămână și imediat pose. Cum e? Da, am găsit-o pe plajă și mi s-a părut super potrivită pentru un fel de pălăriuță din asta chic, dar n-am putut să mă văd. Cu ce gânduri, Ina, într această nouă săptămână? Cu ce gânduri te-ai gătit pentru această săptămână? Să fim zeițe, să fim uniți, să fim puternice și puternici și fericiți pe această insulă. Ești bucuroasă că s-a întors Larisa în trib? Da, sunt bucuroasă. Deși și Emma avea niște calități, pentru mine, mi se pare că vibe-ul e mult mai bun așa, pentru că ea cumva era puțin cam autoritară și nu asculta pe toată lumea. Așa că acum este totul mai chill, suntem egali, este, nu știu, o atmosferă plăcută. Uve, ți-ai justificat votul pentru că a fost votul tău direct. Spuneai că bărbații sunt mai cerebrali, iar femeile mai instinctuale. Crezi că merită să rămână mai mult bărbații pe acest criteriu în competiție? Acest criteriu este un criteriu la care va trebui să ne raportăm toți. Adevărul de multe ori este unul singur, există după aceea încă două variante, fiecare când trage la el, principial vorbind. Dar la urma urmelor, capitane, noi nu o să cădem la înălțimea așteptărilor noastre, ci o să cădem la nivelul pregătirii noastre. Iar în cazul Larisei, mă bucur foarte mult pentru ea, se pare că exact așa cum și-a dorit din suflet, Providența a vorbit. Dragilor, ne-am adunat în această poieniță pe malul Mării Caraibilor. E chiar un relief cu totul și cu totul deosebit, cu un scop și cu o misiune. O misiune formidabilă. Astăzi jucăm jocul pentru recompensă! Și recompensa este, Doamne, ia să vedeți despre ce este vorba. 3, 2, 1... Și aveți așa, grazie, hermano. Astăzi se pune la bătaie kitul de pescuit, tradiție Survivor România. Aveți așa, aveți tot echipamentul pentru a face scufundări, de la labe, ochelari, snorkeling, aveți harponi, aveți plumb, tot ce trebuie unui pescar, dar mai mult decât atât. În premieră aveți, frați și surori, și pești. 5 pești. Pești! Ăsta este un pește de aici și semnalizează, pe lângă ceva foarte practic și deosebit, nu? Faptul că are balta pește. Să n-aud că n-are. El este acolo, trebuie doar capturat. Este un pește local. Biță, e bine sau nu? Ce vezi de aici? Minune! Minune la superlativ. Chiar ne gândeam că ar merge și o recompensă mai pe ceva la maț. Nu ne dați doar un pește, ne și învățați să pescuiți. Asta este, Biță. Darius. Mă bucură foarte mult vederea harponului. Discutam cu Alex, era furmănelul, încântat. Astăzi, oare cum facem o suliță? Trebuie să găsesc neapărat o creangă, probabil, dar nu vreau să o caut, vreau să mi se aducă, să vină o ofrandă de la zei. Păi vezi că zeițele... O să vină o zeițele... ofrandă de la zei să ne o pună nouă, cumva, și uite că ne-a dus sulița. Bun, vreau și de la zeițe o reacție. Ia spuneți-mi. E bine? Tocmai am întrebat pe cine știe să curețe peștele. Roxana. Tocmai am întrebat cine știe să curețe peștele. Dar nu-i bai, că îl mâncăm și așa. Diandra, știi să cureți peștele? Da, îl curățăm. Vei pescui și tu? Fac de toate dacă trebuie, doar să câștigăm. Adina, de la Constanța, că tu știi să-l seduci, îl chemi, îi faci un dans dacă e nevoie. Știu și să curăț, știu și să pescuiesc. Fac de toate. Așa. Bun așa. Ca să intrați în posesia acestei recompense extraordinare, repet, are balta pește din toate punctele de vedere, tot cu apă veți lucra. Pe traseul de astăzi intrați 4,
membri ai tribului. Vreau să precizez un lucru esențial, cel puțin unul va trebui să fie de alt gen. Da? Fată-băiat? Dacă sunt 3 băieți, trebuie să fie o fată. Pontoane plutitoare. Aveți găleți. Primul ia apă din mare și o aruncă, face un transfer al apei către celălalt membru al tribului aflat pe un ponton. Cel care recepționează vine și plasează această a doua găleată cu apă pe un jgheap de mai mici dimensiuni, circa 1 metru. Un al treilea colectează acea apă și continuă. Scopul acestui sistem de 3 jgheaburi este ca la ultimul, aflat chiar aici în fața voastră cu o gradație, acel flotor, biluță verde, respectiv galbenă, să cadă. Gândiți-vă că pentru asta e nevoie de o cantitate de apă consistentă. Evident, nu va ajunge din prima și rapid acest dute vino de la mare către flotor până în momentul în care bila e la sol. Apoi intră în scenă cel de-al 4-lea, care a luptat și el până acum. Aveți o măsuță, un rastel pe lung, în direcție perpendicular pe linia țărmului, 20 de piese pe care le veți găsi pe un covoraș acolo. Ele trebuie asamblate longitudinal, vedeți că are un șanț, o cătare importantă asta, și să rulați 3 biluțe după ce s-a agregat, care trebuie să ajungă în coșul aflat la capătul opus. În situația în care din rularea acestei bile cade o bucățică de asta de lemn, va trebui să reamplasați și să luați din nou această cale de rulare. 3 biluțe vă aduc punctul, iar astăzi peștișorii și tot harnașamentul de pescuit se câștigă de tribul care ajunge primul la 3. Minutul de strategie și revenim. Aici trebuie cu lentul, eu nu știu dacă mă mai bag pe lentul, eu pot să mă bag ori 2, ori 3. Pot să mă bag și pe 4. Avem 1, avem 2, la 3 cineva se urce cu găleata, să o toarnă Diandra, era 3 și acum la sfârșit cine pune la prima Cine se bagă prima la... Eu trebuie să înțeleg. Eu trebuie să înțeleg. O să ne se explice. Trebuie să fim 4. Pot încerca. Da? Bun, ok, hai să facem așa. Eu zic că aici la final să rămânem noi ăștia mai pișpirei. Acolo e vorba și de forță. Trebuie să prinzi apa din aer. Vikingul Darius, Biță. Păi eu, Mario și cu... Eu fac... Ca forță. Da. Ca forță, zic. Noi să rămânem aici pe rapiditate. Părerea mea, cineva să spere Trebuie să fetele. stea acolo la mijloc. Cel mai ușor, la ăla între 1 și 2. Da, sunt de acord. Da. Sunt de acord. Sunt de acord. Este primul joc al săptămânii. Le luăm punctul, rămâneți pe fază. Așa. Energie, adrenalină. Mai trebuie. Ce tensiune la acest final! Este o miză foarte importantă, sunt titancă și trebuie să aduc peștele în tabăra noastră. Sunt pregătită, vreau să ne luăm revanșa și o să aduc punct în echipa zeițelor. Națiunea de Inimi Survivor România v-am promis o mare de emoții și a venit Marea Caraibilor. Tot pe mare vine primul transport de pește. Zeițele sau titanii se pot hrăni așa cum trebuie natural. Acum începe primul joc al săptămânii. Atenție! Și este un joc fluid precum este apa. Be water, my friend! Spunea marele Bruce Lee și așa trebuie să fie și ei. Roxana, Diandra, e un dialog al apei acolo. Mare atenție pentru că de la Diandra veți vedea vine către Larisa, la fel. Darius și Mario. Mario vine acum la Diana. Primul jgheap este un jgheap de mai mici dimensiuni, circa 1 metru. Vine următorul de circa 4 metri. Acolo așteaptă Uwe Dai, respectiv Alex. Triburile luptă. Nu este suficient la... Roxana aruncă acolo, Diana nu poate prinde suficient cât să poată să vină înapoi la Larisa. Are ceva Diandra în găleată, să vedem. Ceva apă este. Du-te! Coordonare, dialog și echilibru. Iată, Larisa are pentru a pune în jgheap să primească Uwe. Vă aduc aminte? Are un alt jgheap fiecare dintre ei în spate, iar acolo este o bilă ca un flotor, galbenă, respectiv verde. Așteaptă Mario, chiar s-a mișcat mai repede perechea Darius. Mario o așteaptă pe Diana. Este primul joc al săptămânii și gândiți-vă că, spre deosebire de alte jocuri din alte sezoane, se joacă mai intens, pe spații mai mici, cu intensitate maximă.
Hai, încă una. Încă una și mă duc. Apă de mare de pe pontoane plutitoare. Răsuflă din greu acolo Roxana, la fel și Darius. Plasează Diandra pentru Larisa. Păgăleata plină până mă întorc după asta. Să vedem, asta este, cum l-ați auzit pe Uve mai devreme, deci până se întoarce, el va duce la flotor, deja la flotor a pus Alexandru. Sunt 4 etape, pontonul, primul șgheab, al doilea șgheab mai lung, unde așteaptă acum Alex, de unde s-a îndepărtat Uve, și acolo unde este Uve este al treilea, flotorul. Încă nu este suficient de apă, să vedem la Diana, iar partea finală, rularea a 3 bile pe un dispozitiv longitudinal. Energie, adrenalină, marca Survivor România, pe spații mai mici, dar cu mai mare intensitate. Faceți în continuare. Nu, du-te, Alex. Dar mai fac eu. A cules apă, să-l vedem pe Alex, la fel și Uve. Bine, Uve! Încearcă acolo din răzputeri, poate flotorul să cadă acea bilă dacă este împinsă și cade bila verde. Prima Alex s-a mișcat mai repede, coordonarea care a pornit, s-a propagat de la Darius, Mario a fost mai bună. Vedem acum, Alex este la proba de final. 20 de piese dreptunghiulare care trebuie puse pe baza mare. Încă una! Uve umple acolo. A căzut, nu mai este nevoie. Roxana, Diandra, Larisa se pot opri și ele. Uve a ajuns la proba de final, propulsat de cele 3 zeițe. În acest moment o să vedem cu calm. Așa, next. Hai. Cu sfaturi și încurajări acolo, pentru că asamblarea cere precizie. La acest moment o să vedem. Uve mai are doar câteva piese la ajuns, practic, pe Alex. Deocamdată niciunul dintre ei n-a rulat o bilă. Arunci direct, cum ai zis tu, la final. O să vedem. De 3 astfel de bile este nevoie pentru a duce punct. Jucăm până la 3. Și tot acel kit de pescuit revine doar unuia dintre triburi. Ați văzut, există și o mostră a cei pești. Haide, Uve, ești aproape. Este pește specific dominican bun. Cu mâna stângă aruncă Alex, trebuie să ruleze bila. Gândiți-vă că fiecare tranziție a acestei bile înseamnă, să vedem și la Uve cu mâna dreaptă, aruncare ca la bowling scurtă, fiecare aruncare ratată Alex. O primă bilă introdusă de Alex și dispozitivul e integral. Bila introdusă de Uve, una la una în acest moment. Bila s-a dus bine la Uve, însă în trecerea ei, practic aruncată cu cădere și o mică cădere, îți modifică practic pista de rulare. Se mișcă repede Uve acolo ca să-l ajungă pe Alex, a ratat Alex. O nouă bilă introdusă. Trebuie însă să rămână piesa, trebuie să scoată Uve bila. Practic în urma bilei trebuie să rămână calea de rulare intactă. Și se întâmplă 2 bile la zeițe. O singură bilă la Alex, a ratat Uve. O a doua bilă introdusă regulamentar de Alex. Alex a ajuns primul cu echipa sa. Să vedem acum, ratează Alex. Ce tensiune la acest final. Vedem acum, ușor, dar în același timp ferm. Și 3 bile, punct pentru zeițe. Uve Dai aduce un nou punct al său în Survivor România 2025 și primul al zeițelor în acest joc, primul joc al săptămânii. Uve Dai! I-am spart, i-am rupt, am luat punctul, suntem câștigători, zeițele rules. De obicei lucrezi inteligent, nu greu. Astăzi am încercat o tactică nouă care nu a funcționat, așa că să vedem cum se descurcă colegii mei. Sper să se descurce mai bine. Tactica pe care o facem de la început, vă rugăm să o facem și să o păstrăm. Adică să nu schimbăm pe sfârșit, să facem experimente fiecare pentru că s-o gândi că e diferit. Chestia aia se discută înainte de probă, nu în timpul probei facem experimente. Corect. Fără supărare. Am vorbit cu Biță despre asta. Nu, ai vorbit cu Biță, n-ai vorbit cu noi. Eu spuneam, știu că ai zis la un moment dat și eu am spus nu se aruncă pentru că sunt dure, nu amortizează absolut deloc și cad plăcile. Ai zis că poate dacă dau pe mijloc, ok, dar noi discutase să dăm frumos și rulat. Ce vreau pe viitor, pentru că dacă nu mă frustrează foarte tare, ce se stabilește la început, că de aia discutăm, de aia aveam toată teoria cum a face fiecare ce punct îi, ca să nu ajungem la sfârșit să facă fiecare experimente. Știu că ați discutat între voi doi și poate vi s-a părut ideea cea mai bună, dar se pare că nu a fost. Să o dai târât așa. Toată treaba e să se nimerești primele 2-3 piese.
Eu la prima am încercat o chestie, dar nu era valabilă. Primele 2-3 piese. De fapt, ce trebuie să faci? Trebuie să faci... Nici nu trebuie să o dai tare. Trebuie să mă duc cu ea. Fii de ce cali. Uite așa, eu așa am ținut-o, ca să plece bila egal. De-aia am ținut așa. Și de aici și aici fac așa. Să o așez pe primele, că să duci oricum. Deci la cât faci balans ca să o așezi pe primele 2-3 piese, alunecă ca să ai ce frumos până în capăt la coș. Intru în joc determinată, le luăm punctul, trebuie să iasă soarele și pe strada noastră. Rămâneți pe fază. Intrăm în joc, luăm punctele, luăm plasa de pescuit, harpanele și peștii. Titanii! Culoarea ireală a Mării Caraibilor a marcat mai devreme un craniu de culoare galbenă, înfipt pe o țepușă, zeițe la 1-0 în fața titanilor, alte zeițe, alți titani, gata să dea o nouă bătălie navală. Atenție! Lovitură de gong și marea se transferă în mici cantități între cele două echipe, Silvia, Adina. Adi Sebastian așteaptă Alexia, așteaptă Francesca la primul șgheab. Apoi Cristian și Biță. Acesta e momentul să se desprindă și Adina. E foarte important ca tranziția apei să fie făcută exclusiv din găleată în găleată. Sebastian deja a livrat. Francesca începe să pună, să lase apa să curgă pe șgheabul al doilea către Biță. Proba de final o va face Biță împotriva lui Cristian. La fel cum mai devreme, Alex a luptat cu Uvedai. Vine Alexia. Începe să curgă apa, să ajungă. Sunt circa 4 metri de șgheab. Primește Cristian. Să vedem, ambele bile sunt în poziție în bazinul paralelipipedic. Cele două bile, flotor, galben și verde, sunt acolo intacte. Aruncă băieții. Adina. Hai, Adina, hai! Observați că există și o trecere, acest ponton, o trecere îngustă. Hai, mă, aruncă bine! La coordonare, Roxana și Diandra pe partea zeițelor, însă bătălia o dau direct Silvia în relație cu Adina, apoi Alexia și așteaptă Cristian. Biță, toarnă, iată. Nu a ajuns acolo. Deși a turnat destul de mult, Biță are nevoie să reîncarce. La fel, vedeți acolo, diferența de nivel este o gradație și de partea zeițelor. E nevoie să încarce și o fac acum Francesca și Alexia. Curge acolo, iată, la Cristian. Așteaptă pentru că a merge și el, la fel cum îl vedeți pe Biță. 1-0 a căzut bila verde. Se poate duce Biță la proba de final și asta și face. Acum 20 de piese dispuse pe baza mare. Reprezintă acea pistă de rulare a bilelor. Mai aveți nevoie de apă. Și au terminat treaba Francesca, Adi și Sebastian la titani. Pe umerii și pe priceperea lui Biță. Ridică sus, Alexia. Așa. În acest moment zeițele, iată, trebuie să prindă în continuare cât mai multă apă Silvia, să-i transfere Adinei. Adina să pună pe primul șgheab pentru Alexia. Primește acum Cristian, iată. Nu vărsa, Marinescu. Și acum pe ultimul șgheab, Cristian trebuie să plaseze, iată, pe acel șgheab. Pentru a ridica, nu a ajuns, mai este nevoie de apă. Apă se transferă în continuare la zeițe, în timp ce Biță mai are 3 piese de asamblat pentru a face, iată, aruncarea. Silvia, ia mai multă apă! Silvia, Adina, iată pe Biță. Prima aruncare a bilei, a lovit o piesă, piesa este la sol, trebuie să repună pe poziție. Practic, acolo e de finețe, de precizie. Aruncarea, ați văzut cum au rezolvat-o mai devreme zeițele prin mâna lui Uvedai. Acum, pe mâna lui Cristian este finalul. Dacă va ajunge să-l facă, să vedem, arată Biță. Alexia, ușor să nu 2 ratări la Biță, 3 bile trebuie introduse. Acum, apa, acest element primordial, apa mării, să curgă, să ajungă de la unul la celălalt. Este muncă de echipă. Bravo! A aruncat Biță, iată, de câteva ori și acele piese. Urcă. Vom vedea acum, e foarte important să livreze în continuare apă
concurenții, pentru că nu știi niciodată dacă mai este nevoie. O primă bilă introdusă de Biță, a lovit o piesă, piesa s-a dus la sol. Mai e nevoie de apă la zeițe. Importul de apă este foarte important. Biță și Titania au o bilă din cele 3. Haide că-i slab rău la final. Hai să vedem. Alexia toarnă, Cristian primește. Sus, găleata, așa. Practic, munca trebuie să fie neobosită pe segmentul litoralului. 2 bile introduse de Biță. Mai are oare șansă Cristian să ajungă? Vom vedea. Iată, urcă. O altă bilă a ratat Biță. Și vedem acum dacă flotorul galben, bila galbenă încă nu a căzut. Nu e suficientă apă. Biță își poate face aruncările. A lovit acolo 2 piese. Biță își așează piesele. Are timp să cumpănească acea bilă. Și a ratat Biță. Vine Cristian la înălțime. Este cu cel puțin 2 pași în spate. A căzut flotorul. Își poate face proba de final. Să vedem cât timp are Cristian în acest moment pentru tribul zeițelor. Sunt în avantaj zeițele cu 1 punct. Să vedem. Și nu mai este cazul, nu mai poate să facă nimic nici Cristian. N-au ajuns livrarea de apă. 1-1 au egalat Titanic. Bravo, bro! Bravo, bro! Bă, o finalizare să nu fac și eu, mă, una, mă. Sunt dezamăgiți pentru că este a doua oară când intru pe traseu și a doua oară nu ajung la finalizare din cauza vitezei prea mici. Mergem înainte. Am luat punctul și o să mai luăm încă 2, nu o să le mai las niciun punct să câștige. I-am spart. I-am spart și noi mâncăm bine și diseară, am mâncat și aseară, suntem bine. Păi nu mai zic nimic, că e a doua oră când intru și nu ajung la finalizare. În 3 Mai departe, zile. reconfigurăm de aici. Deci este fost al 2-lea joc, pe al 3-lea joc. Mai poți să eu mă arunc. acolo vreodată, nu? Ba da, dar trebuie să stai un meci, dacă e cazul. La finalizare nu mai pot. A, nu. Nu mai poate. Cine a jucat la finalizare nu mai poate. Ea n-a jucat la finalizare. Cine mai dă bine? Poți la finalizare? Eu arunc. Eu zic să o lăsăm pe Ina la final. Cine mai aruncă cu bile? Ziceți dacă aveți ceva mai de... Nu? Nu prea? sunt foarte sigură de bilele alea. Eu pot să încerc, dar nu. Haide, trebuie să fim siguri. Trebuie să fim Eu arunc siguri. apă. Cine? Tu prinzi? Eu cu Dorian, cu una dintre fete și încă un băiat. Da, eu mă duc. Darius. Nu, lăsați pe Dorian. Da, tu l-a aruncat apă. Și tu mi-ai El mine. vrea să zic că el mereu acum l-a aruncat. Dorian e de aici, l-a aruncat la Nimericoșul. Eu primesc de la tine. Da, și tu arunci primul. Da, ok. Recompensa de astăzi este peștele și plasa. Prea mare coincidență, trebuie să câștigăm. Astăzi avem pește! Mor de foame! Hai, Titanii! 1-1. Au egalat Titanii, însă jocul este departe de a se încheia. Dialog pe toate palierele, al mării, al vorbelor, al coordonării. Este foarte important să și comunice concurenții mai mult decât oricând. Pregătiți? Da! Cei 2 frați luptă pe traseu, însă Uvedai pentru tribul zeițelor, Darius pentru tribul titanilor. Darius livrează, primește Vasile, așteaptă Diana. Uve pentru Roxana și Roxana pentru Diandra. Proba de final o vor face la acest punct Ina pentru tribul zeițelor și Dorian pentru tribul titanilor. Hai, Rox, hai, Rox. Așa, mai cu viteză. Foarte bine, fetele. Așa, bravo. Tot așa ca... Diandra și apoi Diana este cea mai mică diferență de până acum la această etapă a traseului. Mă refer la șgheabul de lungi dimensiuni. Nu. Mai așteaptă Dorian, la fel și Ina. Hai. Poate fi dusă apa. Tehnica depinde doar de el. Bravo. Momentul în care, iată, pentru prima dată, cu cădere, Ina trimite apă. Mai este nevoie cu siguranță. Însă, în mod neobosit, acest mecanism de lansei, din găleată în găleată, Uve către Roxana, Darius către Vasile, cu Diana și Diandra, pivoți, să le spunem așa, pentru că reușesc să preia apa. A pus și Dorian ultimul șgheab. Se varsă direct într-un vas paralelipipedic, îl vedeți acolo. Este un flotor, o bilă galbenă la Ina, verde la Dorian.
Este 1-1. Au deschis zeițele scorul, au egalat titanii. Fii atent acolo. Jucăm până la 3 cu maximă atenție. A Să turnat. cadă, pune un pic presiune Diandra, pe aia, pregătită, acolo, da? iată, se mișcă mai bine mecanismul la tribul zeițelor versus celelalte puncte. Vom vedea într-o evoluție comparativă cu ce au arătat mai devreme. Proba de final o fac de fiecare dată alți concurenți. Acum este rândul Inei pentru zeițe, celui Dorian pentru titani. Bine, Dorian, n-a ajuns apa nici la zeițe, să vedem. La titani a început acum, iată, fierbe apa și acea bilă este posibil să cadă. Încă nu a căzut, iată, o pală de vânt ar putea să o ducă la sol. Continuă lupta și pe linia titanilor și pe linia zeițelor. Mai este nevoie de apă și vine apă de la Diandra către Ina. Trebuia să-i dai, că până ajungea la mine... Continuă ambele echipe să transfere apă de la un microechipaj la celălalt. Dă drumul la apă, iată, la Dorian deja la sol. Bila va trebui să înceapă asamblarea. S-a oprit, practic, Diana oprește mișcarea băieților de pe pontonul plutitor. Să vedem ce se întâmplă la zeițe. De la Diandra la Ina curge apă, ajunge acum Uve, îi transferă Roxanei suficient de multă apă. Să vedem dacă la capătul celălalt, acolo unde toarnă Ina, este suficient. Lasă-o, lasă-o, lasă-o! Continuă între Roxana și Diandra. Mai are Ina de recuperat apă, în timp ce Dorian mai are o piesă. Și o să vedem bilele rulate de la semn. Este un semn marcat în ambele culori ale triburilor din acest sezon, verde și galben. Aruncă Dorian, lovitură directă, lovește acest ansamblu, trebuie să repună pe poziție. Vă readuc aminte, punctul se înscrie, a căzut și bila galbenă. Are timp Ina, este în spatele lui Dorian, a dărâmat câteva piese Dorian. Punctul se consideră în momentul în care, în urma trecerii biluței către coș, rămâne dreptunghiul. Toate aceste 20 de dreptunghiuri rămân pe poziție. Încearcă țin una mai întinsă când arunci. În linie, țintește Vin de pe linia țărmului și ceilalți. Ai tot ceilalți, câte 3 din fiecare trib, echipe de 4. Lupta, bătălia finală o dau Dorian și Ina. În această ordine au ajuns la proba de final. Pregătit, iată. Dorian aruncă o primă bilă introdusă de Dorian, a ratat la următoarea. Ina mai are piese, trebuie să mărească ritmul acolo Ina pentru a putea ajunge să facă aruncări. A ratat Dorian, orice foarte mică lovire a bilei, unde se imprimă un efect, poate duce la sol o piesă dreptunghiulară și atunci întregă eșafodajul se duce. Dar are o bilă Dorian. Deocamdată n-a aruncat, acum aruncă Ina. Să vedem, aruncarea în spatele acelui semn. Calm, o aștergi. Aruncă, a ratat Dorian. Să vedem prima aruncare a Inei. A aruncat, ce-a lovit, trebuie să se replieze. 2 piese la sol, trebuie repuse pe poziție. Aruncare de bowling, spune și Cristian, l-ați auzit, într-adevăr. Asta a funcționat la Uvedai. Mai devreme a ratat. Ce aproape a fost acolo Dorian. O altă ratare. Ambele triburi în picioare, viteza de execuție este vitală acum. Pentru că te poți replia, a ratat, n-a prins masa Ina acolo. Trebuie să ruleze pe întreaga durată și pe întreaga lungime. Iată, 2 aruncări ratate la Ina, vine Dorian. A introdus a doua bilă Dorian, însă nu este punct, trebuie să scoată Dorian pentru că a căzut o piesă la rulare. A prins masa Ina, însă nu s-a dus până la capăt. 2 ratări, de puternic, o a doua bilă introdusă de Dorian, 3 bile introdusă de Dorian și 2-1 pentru tribul titanilor. Trec aceștia în avantaj. I-au ajuns și depășit pe zeițe. Mă bucur că am adus punte la echipa noastră. Mai e încă un punte și câștigăm peste. Avem nevoie noi. Este o muncă de echipă, este un sezon al renașterii spiritului Survivor. Ce tensiune la acest final! Vedem acum. Cine-i 1, 2,
2, cine 3, 4. Eu sunt la final. Intru eu la final, încerc și eu, da? Intru la cealaltă. Da. O secundă. Da. Bila aici, da. nu căzută, înțelegi? Da. Ca la bowling, frumos. Da. Tu, de fapt, trebuie să nimerești. Ține mâna puțin. Asta e platforma, da? Da. Tu când arunci mingea trebuie să meargă cam în zona asta, nu să aruncă mai mult zbor. Dacă se poate, de aici să se așeze. Să plece. Am înțeles. Înseamnă că vine lansată, dar trimisă. Nu aruncată și nu zvârlită. Deci, tu ești acolo pe ponton, da? Tu ești la finalizare. Cine urmează? Francesca e aici pe... Da, cine-s doi acolo? Eu mai bag o dată la găleată dacă vreți acolo la... Sau eu, dacă mă mișc. Nu, hai să-l băgăm pe Mario. Sau Mario. Mario, că a fost bine. Ăștia suntem. Mi-e foame! Mama, pe mine foamea! Hai să troznim punctul ăsta. Mâncăm pește! Boss, tu trebuie să ne asculti sfaturile de pe margine, nu mai fă ce vrei tu. Nu te supăra. Nu, da, ascultat. Ascultat, dar de 3 ori a dat perfect. Tu-l ceri și se demoralizează dacă îl ceri. Când văd că nu înțelege. Nu e dacă, că motiveai. Hai să ne concentrăm. Adrenalina e la maxim, trebuie să câștigăm meciul ăsta. Vreau să mănânc pește, mi-e dor să mănânc pește, trebuie să câștigăm. O să rupem. Sincer, mi-e foarte foame, sunt flămând și vreau să câștigăm. Sunt convins că punctul ăsta este al nostru. 2-1, Titanii în avantaj. Eu vă spun așa, n-ar fi ele zeițe și zei dacă n-ar arăta că au dârzenie și determinare să întoarcă un rezultat. La fel și ei, nu sunt titani dacă nu știu să conserve un rezultat. Vom vedea, fie egalitate, fie este punctul final în favoarea titanilor. Zeițele însă mai au un cuvânt de spus, iar zeii mării, zeitățile mării, naiadele, nimfele, Poseidon, sunt cu ele. Atenție! O să vedem, deznodământul au trecut pe ponton. Cristian primește Larisa, Alexia pregătită, Francesca pregătită. Du-te! E plină! E important, iată, Larisa care a trecut de un duel eliminatoriu foarte dur. Crede-mă că e perfect! Larisa poate transfera din knowledge-ul ei, așa cum face și cu apa acum, și să egaleze zeițele. Proba de final o va face Roxana în cazul zeițelor și Darius în cazul titanilor. Mario pentru Francesca. Într-adevăr, iată o cantitate mai mare de apă la zeițe a ajuns. Larisa, să o ții mai în sus. La Roxana. Acum, cu cădere, cu ajutorul gravitației, flotorul galben trebuie trimis la sol. La fel va încerca să facă și Darius. Să nu mai țină plecată, da? Frecvență mai mare a găleților la zeițe, un semn încurajator. Să vedem dacă reușesc să conserve această bucată a traseului. 3 elemente de șgheab, plus pontonul, plus bilele de la final. Este o muncă de echipă, este un sezon al renașterii spiritului Survivor. Cu adevărat, arta supraviețuirii în trip înseamnă colaborativitate. Iată, Uveda este acolo controlor de cădere a apei, e foarte important. Poziția zeițelor este mai avansată. Vine Darius, va pune și el apă. La flotor, poate să fie mai sus, a curs acolo, iată, lovește Bila. Darius a lovit foarte bine cu jetul de apă, Bila. Vom vedea, a lovit acel flotor și mai au nevoie ansamblul Cristian, Larisa, Alexia și Roxana, mai au nevoie de încă cel puțin o găleată. Vom vedea acum când urcă Roxana. Deja curge de la Larisa la Alexia. 2-1 în favoarea tribului titanilor după ce zeițele au deschis scorul. Este vitală această victorie pentru zeițe din toate punctele de vedere. În primul rând al hranei, kitul de pescuit și, desigur, deopotrivă, importanța punctului și victoriei morale. Zeițele vor o săptămână galbenă. Aceasta trebuie să înceapă cu o victorie. Darius, avansat la proba de final, 20 de piese de formă dreptunghiulară pe baza mare, asamblate. Ele au un șanțuleț pe centru. Aceste piese trebuie să ruleze o bilă. Continuă. Perfect așa. Învinge și gata. Continuă, iată, ceva discuții în trib, ele nu aduc niciodată nimic bun. La coordonare, Darius cu prima bilă. O primă bilă rulează fără probleme la Darius.
Este în coș o bilă. Să vedem acum dacă trece Roxana. Dacă acel flotor se duce la sol galben, atunci Roxana poate să-i se alăture lui Darius să-și facă proba. Bila e jos și la Darius a intrat, dar iată, trebuie să o scoată dinăuntru Darius, pentru că doar o bilă este regulamentar introdusă. Va veni și Roxana și le va amplasa acolo. Aruncă Darius o a doua bilă fără probleme. Iată, la a treia a ratat. Să vedem dacă ajunge Roxana să le așeze. Pentru că mai are o singură bilă, Darius își permite să testeze diverse variante de a arunca. Este 2-1 în favoarea titanilor după ce zeițele au deschis scorul. Nu este punct! Nu este punct! Nu este punct pentru că trebuie să asambleze Darius în acest moment. În urma trecerii trebuie să rămână intactă suprafața de rulare. A ratat Darius. Să vedem. Roxana trebuie să facă acolo o minune de zeiță. Să vedem, a ratat Darius. La 2-1 în favoarea titanilor. Jucăm până la 3. Va ajunge să arunce și Roxana. Să vedem. Două bile pe partea verde, partea galbenă, partea Roxanei. În acest moment trebuie să refacă ansamblu de rulare. Iată-l pe Darius. Și a ratat, au și căzut acele bile. Vine Roxana. Își apără șansa zeițele prin Roxana. Caută aruncarea cea mai bună, însă, din păcate, bila când lovește de sus cu putere acest ansamblu, îl și tulbură. Să vedem pe Darius, a introdus 2 din cele 3 și în acest moment victorie cu 3-1 a tribului titanilor. Kitul de pescuit pus la bătaie în acest sezon de Survivor România revine titanilor. Mâncăm pește de seară, mâncăm frate! Mă bucur că am câștigat astăzi. Se pare că zeii, sau mai precis, zeul Poseidon, suntem titani, continuăm lupta și ne vedem data viitoare. Un nou joc, o nouă înfrângere, nu-i problemă, facem famea în continuare. Încercăm să dăm totul pe traseu următoarea zi. Oricum suntem mai buni decât ieri, alaltă ieri. Prima zi, a doua zi. Păi, mame, că nu toate blicuri, ne scumpleam gălata. Și eu cu Roxana acolo. 4 aruncări. Și eu cu Roxana acolo. Suntem cei 10 titani! Suntem cei 10 titani! Toți românii ne sunt fani! Toți românii ne sunt fani! Lasă-ne aici cu anii! Lasă-ne aici cu anii! Că vor bate tot titanii! Că vor bate tot titanii! Titanii! Totul o să fie bine. Totul o să fie bine. Proteină, vikingule! Proteină! Proteină! Da! Chiai! Dacă nu reușim să câștigăm în scurt timp, o să ne ducem cu energia. Mâncăm raci, Pentru că- Marinescule, mâncăm raci. Mâncăm nimic. Asta așa e. Păi așa e. Că ăștia au de unde să bage. Noi, nimic. Și de-aia murim aici. Mâncăm raci. Terminați, că ne revenim. Trebuie să ne revenim. Da, a fost oricum mai bine decât zilele trecute și coordonarea și tot. Clar, clar. Roxana! Forță, în continuare! Gata! Plângi, te descarci, te aduni și îți revii. Așa, așa. Revino. Final de meci al primei zi de Survivor România. Titanii, zeițele au făcut marea să fiarbă, au deschis scorul. Titanii însă și-au spus cuvântul ca o lovitură de ciocan, pentru că, din nou, victoria aparține echipei verzi. 3-1. Este dublă înfrângere pentru zeițe, pentru că este un nou joc pierdut, dar și kitul de pescuit migrează așa pe curenții marini către tribul vostru titani, alături, desigur, de acei pești. Roxana,
Plecasei foarte motivată, mușcai din pește, din titani, erai convinsă. Ce s-a întâmplat, Roxana, cu această înfrângere care a condus la acest rezultat? Ce să zic, capitane, e clar, noi acum suntem și cu un om în minus. Suntem în continuare mai multe fete decât băieți, decât bărbați, e greu. Suntem epuizați, noi nu am mâncat. Iar eu simt că mă sfârșesc, pur și simplu simt că la jocul ăsta mi-am dat ultima bucată de energie, pur și simplu nu mai pot. Deci pur și simplu nu mai pot. O să-mi revin, doar că acum, în momentul ăsta, am nevoie de o pauză de la pierderi. Este clar că ați dat absolut tot. Cel puțin bucata de coordonare, apă luată, apă transferată a fost extraordinară. Roxana, e atât de puternică durerea în momentul ăsta? Foarte. Chiar aveam speranțe mari, am venit foarte motivată. Îl văd pe Cristian acolo, consolator, te susține. Cristian, nici la tine n-au mers lucrurile, n-a fost să fie acolo. Chiar acuzai că n-ai apucat să-ți faci finalul așa cum simțeai. Mergea mai bine înainte, da, din punctul ăsta de vedere. A fost al doilea meci de echipă în care am intrat. Iar la finalizare, încercând să fiu acolo în spate, nu am reușit să fac absolut nimic acolo. Dar asta e, dacă nu suntem în stare, mergem înainte. Pe foamete, pe ploaie, pe tot ceea ce se întâmplă mai rău. Cine e puternic supraviețuiește, cine nu, pleacă acasă. E foarte simplu. Și, nu avem energie. Da? Cred că mai avem puțină energie, zic și eu, cât să reușim să câștigăm și noi mâine, poi mâine, răspoi mâine, cândva, da? Nu rămâne așa. Nu rămâne așa? Mai gândește cineva la fel dintre voi, zeițe? Da? Diandra? Gândesc la fel și chiar dacă e un sentiment de urlet interior, probabil pentru înfrângerea asta și celelalte frângeri, odată cu asta e și o senzație plăcută pentru că îmi dau seama cât de puternici suntem, că putem să îndurăm și că putem să mergem înainte și cu siguranță o să iasă ceva mult mai bun din asta. Zeițelor, voi aveți doi băieți, chiar flanchează acolo ca doi coloși tribul vostru. Silvia, ce n-a mers acolo? Nu vă coordonați mișcările așa cum au făcut-o titanii. De ce? Ați avut 1-0. Eu, fiind în deficit caloric, să spun, mi-este foarte greu să funcționez la forță maximă, plus că nu m-am prins de la început de mișcare, de-abia după jumătate m-am prins de ea și am început să umplu mai repede găleata. Creierul cred că nu funcționează nici el la capacitate maximă. Nu este o victimizare, asta simt. Și sunt mândră de toate fetele, deoarece nu suntem mâncate de 5 zile și mi se pare că încă, wow, se întâmplă chestii supranaturale cu noi, adică... Și te văd foarte tulburată ca și pe Roxana în pragul unei emoții foarte puternice, Silvia. Și nu doar tu, toate celelalte fete aveți mecanisme de coping. E greu. E greu la Survivor. Și sunteți încă în faza de adaptare pentru că aveți dorul de acasă, aveți foarte multe prilejuri de condiții grele. Darius. Da, capitane. A luat o inițiativă interesantă. I-a muștruluit pe coechipieri și pare că a dat roade. Ce le-ai spus, Darius, exact? A fost doar o coordonare și o readucere aminte la ceea ce am stabilit noi în primă fază și să nu facem experimente pe sfârșit de joc. Să rămânem la ceea ce am stabilit și când se schimbă ceva, să o stabilim la fel toți împreună. Să nu luăm decizii individuale, ceea ce ne implică la sfârșit pe toți, pentru că am putea pierde jocul. Cine derapase de la strategie la momentul ăla? Alex a derapat puțin de la strategie pentru că a vrut să încerce ceva. Nu a reușit la momentul respectiv. A fost o tură care s-a pierdut de aruncare pentru că încercase o tehnică care la sfârșit nu a dat roade. Dar se întâmplă. Toți suntem în acest concurs împreună, ne acceptăm pierderile care le avem, dar cel mai important este să învățăm din ele și să le acceptăm. Ca și sfat, indiferent, toți greșim, toți avem păcatele noastre. Ideea este să ne îmbunătățim cu fiecare pas pe care îl facem spre înainte.
Și noi asta vom face și fără niciun orgoliu, fără nicio supărare, fiecare din echipă își aduce aportul de putere, inteligență și tot ce are, fără să le supărăm. Aportul de putere, te opresc pentru că o văd pe Adina, micuță, dar puternică, esență tare, dar până la urmă, de partea echipei care a pierdut. Cum e, Adina? Ce să zic, domnul Dan? Un șut în fund, un pas înainte, again and again and again. Încercăm să fim tari, dar emoțiile ne copleșesc, cel puțin pe mine. Cea mai puternică emoție a ta acum care e? Durerea profundă, pentru că am pierdut. Și nu pentru că nu mâncăm, ci pentru că pur și simplu pierdem la rând și la rând. Dar vreau să fim puternici, vreau să ne unim din nou, să ne înțelegem și mai bine. Darius, ridicați-i mâna. Voiam doar să le dau un suport ca și idee pe partea de mâncat, pentru că am auzit pe majoritatea că se plâng că n-au mâncat de câteva zile. Din punct de vedere personal, am în vedere că fratele meu nu este în echipă cu mine, singura mâncare pe care eu am mâncat-o a fost ce am primit ca voi. Tot orezul care l-am primit până în momentul de față este pus deoparte, nu este mâncat. N-am un surplus absolut deloc de mâncare față de voi. Diferența este că se poate, vreau doar să știți că nu este atât de relevant partea de foame pe care o aveți, pentru că unii dintre noi suntem la fel ca și voi. Deci doar vreau să vă spun chestia asta, că se poate. Nu vreau să vă o aduc în față că sunt mai puternic sau mai diferit decât voi, doar este o posibilitate. Eu personal, până când fratele meu nu va ajunge la aceeași situație ca mine, ce îs sursa de alimentare suplimentară, o voi păstra deoparte și mă voi ține pe aceeași linie. Roxana, ridicați-i mâna. Voiam să-i spun lui Darius că poate el nu are în vedere un element foarte important. Voi poate nu ați mâncat orezul, dar știu sigur, mai ales de la fetele care au fost pe insulă ca să ia prizonierii, ca să zic așa, că aveți foarte mult cocos. Noi și ăsta îl găsim foarte greu. Vasile. Da, capitane, eu nu dacă mi se dă voie, o să culeg cocos, iar data viitoare când ne vedem, o să vi-l aduc. Și sper să fie și ceilalți de acord să facem lucrul ăsta. Asta am vrut să le spun. Bun, foarte bine și foarte onorabil. Dorian, ce ai de gând să faci când ajungi tu în trib acum la tine? Cum le demonstrezi tu cu echipilor că te implici 100%? Fii atent. Deci eu te întreb asta cu bătaie la ei. Cum le demonstrezi? Deja noi, ca un sergent, noi o să vorbim ce o să fac pentru pește. În momentul în față nu pot să spun încă nimic, pentru că nu știu toată ideea colegele mele, pentru că trebuie să ne acordăm noi toate și vedem ce putem să facem. Sau le facem împreună, sau le divizăm. Dar vedem ce o să iasă acolo, ca noi o să ajung la câmp. Vei asculta sfaturile băieților sau, cum spunea Biță, le știi tu pe toate? Poate pe astea le știi. Nu chiar așa. E important că noi ne înțelegem, pentru că noi venim noi toate avem diferite experiențe din viață. Și în fiecare persoană vreau să aduce ideea care are el. Și în momentul în față suntem încă la început pentru această echipă, dar cel mai important e că noi reușim mereu să ne înțelegem. Ai ridicat mâna, Biță? Da, și vreau să te felicit, Dorian, la finalizare, că ai ascultat sfaturile și că ți-ai remediat imediat aruncarea pe care o dădeai cu efect. Ți-am spus și ai făcut, deci iată că se poate, capitane. Iată că se poate și așa cum e la Survivor și așa cum sunt și eu de fiecare dată, un ochi plânge, un ochi râde, pentru că un trib trebuie să-și adjudece victoria. Să intre ce au câștigat băieții de la Titan și, desigur, și fetele. Kitul de pescuit Survivor. Și vă mai spun ceva, ce n-am putut să vă arăt aici. Aveți un balon de pescuit, puteți să mergeți și mai spre larg. Ăla semnalizează faptul că e un scafandru care face acolo scufundări. Deci avem o bilă roșie, nu? Vă rog. Și lansat. Hai, să vedem cui. Feriți așa din mână în mână. Opa. Așa. Grazie, hermano. Așa. Opa. Hai. Și sulița? Înăuntru sunt toate. Înăuntru sulița, ok. Înăuntru sunt toate. Aveți peștele pus acolo la gheață și mă opresc aici că mă uit spre direcția tribului zeițelor.
Atât am avut de spus, însă, încă o dată, fair and square se câștigă la Survivor pe terenul de luptă, cu coordonare, cu dialog și cu dârzenia aia. Ei au avut-o mai multă că au întors scorul, gândiți-vă la asta. Bun, nu-i nimic, îl punem deoparte, capul sus, sunteți zeițe pentru o rațiune, la fel și voi, băieți, Cristian și Uvedai. S-a plâns, dar s-a și râs în sensul în care sunteți cu fruntea sus. Ei merg în campul lor, titanii, voi zeițele în campul vostru și ne revedem la următorul moment de la Survivor România. Națiune, te iubim de aici din Dominicană și suntem Survivor România 2025! Ceea ce concurenții nu știu încă și ceea ce vreau să vă dezvălui doar vouă, telespectatorilor Survivor România, este faptul că urmează o răsturnare de situație care va schimba totul. În curând, nimic nu va mai fi la fel. Componența triburilor, așa cum o știm acum, se va schimba. O reorganizare dramatică se apropie, iar soarta fiecărui concurent atârnă de un fir de ață. Oare cum vor fi împărțiți? Ce alianțe neașteptate și ce rivalități aprinse vor lua naștere? Totul se va decide în scurt timp. Până atunci, fiți pregătiți pentru momente intense alături de titani și de zeițe în cea mai mare provocare a supraviețuirii. Cu tata vorbești mereu, nu? Cu tata mai vorbesc. Cu mama am avut tot așa o ruptură. Familia mea este foarte mică, este construită din mama mea și sora mea. La un moment dat ceva s-a rupt. Am fost dată la un centru de plasament. Am câștigat și recompensa asta. Eu mă bucur mai mult decât de recompensă, de moralul cu care am început săptămâna. Peștișorul auriu! Vreau și eu 3 dorințe, peștișorule. Dă-i un pupic lumație. Păi nu, că dacă îl pupi în bot trebuie să-l arunci înapoi în apă. După cum s-a văzut, strategia pe care am făcut-o de comun acord a dat randament. Spiritul meu de a arăta ceea ce e de făcut se va imprima de acum încolo mult mai activ, pentru că văd că ce spun aia se întâmplă și trebuie să fiu luat în considerare. Eu mi-am făcut treaba excelent. Aceștia sunt mărimea mea, 40-41, sau a vikingului, sau cine mai poartă. Și avem 44-45, mărimea lui Biță. Ce mâncăm noi? Pește! Ce mâncăm noi? Pește! Zilele trecute, în timp ce notam, am văzut un pește, cam de dimensiunea asta, și mă gândeam ce bine ar fi dacă aveam o suliță să-l prind și acum este posibil, pentru că după joc am câștigat nu doar pește, ci și unelte, am câștigat un harpon, undeță, tot ce avem nevoie ca să mai găsim pește, ceea ce a fost minunat. Mi-a plăcut mereu să arăt oamenilor că suntem capabili de mai mult decât credem. Să arăt oamenilor că nu există nicio limită, ci sunt doar un concept al imaginației noastre. Sunt Alex, am 25 de ani și sunt magician și tatuator. Magia a fost prima mea dragoste, s-a întâmplat în clasa 5-a și a fost ca mecanism de apărare împotriva bullying-ului. Pasiunea mea pentru magie a venit dintr-o carte. Tatăl meu era foarte pasionat de literatură și m-a pus să citesc, să-i urmez drumul. Am ales o carte cu multe imagini. Singura carte care avea multe imagini a fost o carte de magie. Și a doua zi la școală le-am arătat colegilor un truc cu cărți. Ăla a fost momentul în care nimeni nu m-a bătut, nu s-a luat nimeni de mine și a fost o zi senzațională pentru că a fost prima dată când m-am simțit apreciat. Încă de atunci magia a rămas în viața mea pentru că mi-a plăcut foarte mult să explorez imposibilul.
Mi-a plăcut de când mă știu să desenez. Tatuajele de asemenea îmi plac dinainte să știu că există conceptul de tatuaje. Încă din clasele primare obișnuiam să mă desenez pe mâini, până când mai târziu am ajuns să am povestea mea imprimată permanent pe piele. Am un tatuaj făcut de sora mea. Este căsuța asta pe care mi-am făcut-o înainte să plec în armată, ca niciodată să nu uit să mă întorc acasă sau ca să mă uit la el atunci când îmi este dor de casă. Am foarte mare încredere în mine și în aptitudinile mele. Singurul lucru care mă îngrijorează sunt oamenii. În general sunt o persoană echilibrată, cumpătată și mă enervez destul de greu, dar atunci când o fac m-am intitulat Karma pentru proști. Pentru că atunci când cineva îmi face ceva rău, prefer să-i răspund cu aceeași monedă ca să înțeleagă prin ce m-a făcut să trec. Dacă voi câștiga Survivor, o să folosesc premiul în a-mi îndeplini visul și anume cel de a face primul studio de tatuaje mobil din România. În primul rând, orice armă, indiferent că e harpon, pistol, mitralieră, nu îndrepți niciodată către altcineva. Chiar dacă nu este armată. Băi, eu la arme nu mă pricep, dar pot să vă zic așa. La masca asta, după ce ați pus-o, întotdeauna masca nu o țineți niciodată aici sus, da? Că vine un val, vă lovește sau mai știu eu ce și vă sare și o pierdeți, întotdeauna masca stă pe gât, da? Și înainte să o pui, știu că nu sună prea bine, dar trebuie să-i dai cu salivă, să o ungi bine cu salivă, după care să o bagi odată în apă. Să nu aburească. Pentru că în felul ăsta saliva oprește aburirea măștii. Și cam atâta în lecția de snorkeling și scuba diving de astăzi. Revenim cu detalii. Eu mă duc să fac o tură, să văd ce se întâmplă. Nu e o idee bună să merg cu ele în picioare. Dați-mi și un tub din ăla. Ai pus 10 acolo? Încă nu. Vreau să le adun pe toate care sunt aici, le pun aici și pe aia să le luăm pe mărim, să nu le dăm una mică, una mare. În principiu ar trebui să le dăm una mare, una mică, că nu le dăm la fiecare parte, le dăm lor ca și o echipă. Avem 10. Să le dăm mai mult ca să aibă și mai mult. Avem 10, nu trebuie să le mânăm personal la fiecare să spună, a, ăsta e a meu. Mă refeream să fie mai mare, să fie mai mult. Mai multă nucă de coco. Așa cum a spus și Darius și cum am promis și eu, le ducem fetelor și celor doi băieți nuși de cocos. Ok, cum îl vreți? Vreți în ulei prăjit sau îl vreți? Toate al tău. Wow, mulțumesc. Eu sunt ok, în ulei, liniștit. Mulțumim. Deci rămâne în ulei, da? Mie, în general, nu-mi place peștele, însă, după o perioadă atât de lungă aici, sincer, aș mânca orice. Am început cu un 1-0, iar mai apoi, cum zicea și capitanul, ca un ciocan, ne-au dat o replică hotărătoare de 3 puncte una după alta, cu un scor final astfel de 3-1 și iată că suntem într-un impas. Perfect. Am mai găsit niște orez. Stai, stop. Niște resturi. După o săptămână aproape nemâncați, micile rezerve de orez care le-am avut, le-am tot rămuit și dacă ne-a mai rămas puțin, foarte puțin. Dacă nu găseam orezul ăla în cufăr rătăcit, ce făceam? Muream de foame. Și așa suntem vai de noi. Fără pești, fără nimic. Buni erau peștii ăștia acum.
experiențe asemănătoare am mai avut, am mai înotat, am făcut snorkeling în Maldive, unde am înotat cu rechini, am înotat cu țestoase, cu arme am mai lucrat de asemenea din moment ce am fost în armată, așa că acum, combinând cele două experiențe pe care le-am mai avut în trecut, o să încerc să vânez puțin. Avem două vești, una bună și una proastă. Așa. Cu care vreți să începem? Cu aia proastă. Hotărâți-vă. Oricare. Bun. Vestea bună. Așa. Eu zic să începem cu aia proastă. Vestea proastă este că apa este tulbure și astăzi nu putem prinde nimic. O să încercăm mâine. Foarte În agitată, schimb, nu vezi? vestea bună este că e foarte caldă și e bun de făcut baie în ea. Peștele pe care l-am primit n-a fost cel mai gustos pește de pe pământ, că n-aveam din ce să-l facem cel mai gustos, dar atât cât a fost cel mai bun pește de pe pământ. Am avut o perioadă în care mi-a fost atât de foame încât peștele ăsta a ajuns să fie cea mai bună masa mea în ultima perioadă de timp. A fost excelent și chiar dacă n-a avut condimente, am simțit dragostea pe care fetele au pus-o în mâncare. E dureros să tot pierzi. E frustrant. Ce să mai, a fost foarte bine, am pierdut, nu? Păi da. Mie nu mi-e de pești cât îmi era mai mult de chestia aia psihică, că am câștigat o competiție, știi? Și eu mă tot întreb ce putem să facem mai bine. Adică ce puteam face în plus ca să îmbunătățim sau să fi câștigat și celelalte două meciuri, că ați văzut că am început bine, deci dacă l-am câștigat pe primul, puteam să le câștigăm și pe celelalte două. Pentru noi nu cred că a fost supărarea atât de mare pentru faptul că n-am câștigat pești, ci noi ne doream pentru noi sufletește să avem un câștig. Eu n-am nicio problemă, toată lumea vrea să joace, dar cred că am mai discutat chestia asta, că sunt momente în joc în care trebuie să ieșim la luptă, la atac, fără să ne supărăm dacă nu jucăm jocul ăla. Știi ce zic? Adică, uite, e momentul când am văzut că te-ai ridicat pe vârfuri, acolo am zis, Adina, din start te schimbăm, ca să nu pierdem. Eu am fost de acord și m-am schimbat. Uite, eu cu Marinescu, spre exemplu, ne-am sincronizat foarte bine pe apă. Eu am dus găleata plină cu apă. Am intrat cu o energie foarte puternică, cu toții ne-am adunat. Prima strategie a funcționat de minune, noi am deschis scorul 1-0 către Titani. Dar următoarea strategie nu a fost atât de bună și aici mă refer la Silvia și ulterior la Adina. Repet, eu nu vreau să par rea, vreau să spun lucrurilor pe nume, pentru că așa mi se pare normal. Ok, deci problema a fost doar la noi. Nu am zis că doar la voi, Doamne ferește, că nu n-a adus punct de acolo. Suntem ok, că nu ne mai certăm Da, dar eu nu mă cer. Vreau să înțeleg. Dar dacă eu am simțit o sensibilitate și cred că nu doar eu o să spun lucrurilor pe nume. Am simțit imediat, după ce am terminat jocul în care am fost eu, că lumea mă blamează pe mine că nu a funcționat treaba mai repede. Simt că te deranjează cumva dar ceva. ce vrei, cum ai fi vrut să reacționezi sau ce te așteptai să... Nu, dar tocmai discutăm, pentru că dacă noi nu ne echilibrăm, adică în momentul în care facem alegeri, să le facem, bă, știi? Nu zic că a fost vina ta, Doamne ferește, că am lucrat toți în echipă. Eu pot să fiu de acord și pot să stau de pe margine și să zic, bă, hai să facem, hai să dregem, hai să intre cel mai bun. Nu se știe niciodată cine e cel mai bun. Da, uite că aparent cei din echipa cealaltă cumva și-au găsit persoanele mai bune, să zic. Are o părere și un comentariu la orice treabă, orice tactică, orice chestie. Personal nu sunt deranjată de această treabă, doar atunci când descurajează oamenii. Cumva trebuie să găsim un echilibru între noi, să nu mai plecăm la luptă doar hai să vedem ce-o fi. Știi ce zic? Nu am zis că, uite, eu simt nevoia să-ți dau explicații, Silvia.
Deci nu am zis la tine în mod special, mă refer la modul general, că acum discut cu toată lumea, dar fiecare face altceva. Eu când sunt supărată, tac. Și atunci poate că par ignorantă. Nu eram supărată pe ea. Eu eram în primul rând pe mine supărată și nu vocalizez, nu verbalizez chestia asta și nu știam ce vrea să scoată de la mine. De când am venit pe insulă, simt așa că am mult mai mult timp pentru mine și să mă gândesc la tot felul de lucruri, pentru că uneori nu ai atât de multe activități. Evident, mă gândesc la ce viață frumoasă am acasă, adică sunt foarte fericită cu viața pe care o am și sunt foarte mândră de ce am realizat. Ce faci, Franța? Ce faci? Uite, stăteam un pic așa, mă gândeam și eu. La ce te gândeai? Acasă, așa, la bebe, La prieteni. și la cine încă. Și atât. Fiind departe de absolut tot ce înseamnă confortul și de cei dragi, am realizat cât de mult, poate un pic nu puneam atât de mult accent pentru vizitele pentru cei de acasă. Tu? De cine te dor ție? M-am gândit foarte mult zilele astea la mama și la sora mea. Foarte, foarte mult. Ești apropiată de ele? Să știi că în ultima perioadă, adică de când am plecat în România de la 16 ani, știi, eram un pic mai distantă de familie. Aici am simțit cât de mult îmi lipsesc și cât de mult aș dori să-i revăd de fiecare dată și când o să ies, cu siguranță o să le atrag. O să le atrag mult mai multă atenție și cu siguranță o să prețuiesc timpul alături de ei mult mai mult. Și sora ta câte ani are? La noi diferența e destul de mare, ea are 35. Știi? Ok. Da, e de 10 ani diferență. Aceiași părinți? Da, aceiași părinți. Mă întreb că la mine nu e așa de... Da, și la tine care e diferența Suntem 6 noi. Voi sunteți 6? Da. Tata e la a 4-a căsătorie și mama la a 3-a. Wow, Leo. Am o soră bună care e din aceiași părinți, care e mai mare decât mine, Carla, cu 3 ani jumate. Mai am încă un frate din partea lui tata, dintre a 3-a lui căsătorie și mai am încă alți 2 frați, tot din partea lui tata, dintre a 4-a lui căsătorie și mama mai are un copil din a 3-a ei căsătorie. Tatăl tău? Nu mai țin legătura cu el, adică de foarte mulți ani, adică nu prea a fost prezent în viața mea absolut deloc și, sincer vorbind, foarte rar i-am simțit nevoia, știi, când nu știi. Corect. Nu are de ce să-ți fie dor. Nu are să fie de ce dor dacă nu știu cum a fost, știi? Familia mea este foarte mică, este construită din mama mea și sora mea. Dar în același timp nici nu am nevoie de absolut nimeni altcineva, pentru că când suntem împreună, eu mă simt atât de bine. Și tu? Cu cine? Cu tata sau Cu tata vorbești mereu, nu? Cu tata mai vorbesc. Cu mama am avut tot așa o ruptură, că și ea a plecat la un moment dat. Ne-a lăsat pe mine și pe sora mea la... Deci, tu ai rămas cu tata să trăiești? Sau? Eu am locuit cu mama până pe la 15 ani, după cu soțul ei de atunci, la Cluj, și mama la un moment dat a plecat de acasă și ne-a lăsat pe mine și pe sora mea acolo cu soțul ei. Aoleu! Da, și ne-a trebuit să-l sunăm pe tata. Ne-am întors de la mare, din câte mi-amintesc, acasă la noi, stăteam la Cluj în perioada aia, stăteam cu al doilea soț al lui mama, care, eram deja o familie, și mama nu era acasă. Și l-am întrebat pe soțul ei, pe tatăl nostru vitreg, să zic așa, unde e mama? Și mi-a zis că nu știți și noi am zis că nu, de unde să știm. Că mama ta a plecat cu altcineva. Și am sunat-o și a zis că da, într-adevăr s-a îndrăgostit și că a plecat cu altcineva. Și am zis, ok, păi și ce facem? Adică ne lași aici? Care-i treaba? Și a zis, păi sunați-l pe taică tu și vedeți ce faceți. Ți-a fost greu în perioada aia? Sau încă nu prea realizai? Nu realizam, dar mi-a fost greu. Nu înțelegeam, eu eram dependentă de mama, adică eram obsedată cumva. Ea are și stilul ăsta așa de a te face să fii dependent de ea. E foarte drăguță, știi? Am fost așa un pic ca un sac de cartofi noi, mereu într-o parte, ba într-alta. Dar cred că asta ne-a întărit foarte mult
Eu cred că i-am iertat și pe mama și pe tata, că nici tata n-a fost mereu acolo, dar l-apreciez pentru toate eforturile pe care le-a făcut. Eu îi iert pentru că atât au putut ei și îi iubesc și așa, vorbesc cu ei, nu vorbim foarte des, pentru că așa ne-am obișnuit cumva, dar sunt bine. Ne-am gândit acum ceva timp să facem aici un matinal. Ne-am întors la o nouă ediție de Dimineața Dominicană cu Sebastian Coțofană la Radio Survivor. Nimeni nu fi de piatră, că doar tu n-ai fost lăsată să vezi dorul cum mă poartă frunză în vânt. Inima nu fi haină, că ai ieșit tu un pic de vină, dacă n-am o zi senină pe pământ. Povestea mea a început culmea în familie. La un moment dat ceva s-a rupt în familie și pe la 13 ani am fost dată la un centru de plasament. A fost primul șoc al vieții mele, înțelegând că de fapt nimeni nu mă vrea. Înțeleg că taică mi-ar fi vrut cumva să mă ia atunci când eram mică, să mă ia din familie, dar restul familiei s-a opus și de atunci taică mi-a dispărut din peisaj și nu m-a căutat, nu m-a contactat. Nu cred că i-a apăsat vreodată de mine, nu cred că s-a întrebat niciodată de mine ce fac, cum sunt, dacă mai trăiesc, dacă nu mai trăiesc. Cel mai mult ce mi-a lipsit din toată povestea asta și prin faptul că am crescut singură a fost nevoia de dragoste, lipsa de dragoste. Eu nu m-am simțit iubită. M-am simțit iubită cu adevărat de străbunica mea, care a avut grijă și care spun că acum este îngerul meu. Și acum soțul meu simt că este a doua persoană care mă iubește cu adevărat atât de pur și de necondiționat. Soțul meu, Alex, am zis că este pâinea lui Dumnezeu și am luat-o eu pe toată. Ne-am gândit acum ceva timp, a venit de la Coțofană ideea să facem aici un matinal la Radio Survivor, Dimineți Dominicane. Ne-am întors la o nouă ediție de Dimineața Dominicană cu Sebastian Coțofană la Radio Survivor. Ediția precedentă a fost întreruptă de condițiile meteo nefavorabile și rămăsesem să stăm de vorbă cu invitatul venit de departe, tocmai de la Caransebeș, nici măcar de la Caransebeș, dintr-un sat, ne va spune chiar el, Fometeu pe numele lui. Aplauze pentru invitatul nostru. Avem un telefon în direct, este chiar mama lui Mario la telefon, care vrea să-i transmită un mesaj. Mama lui Mario. Alo, Mario? Da. Ești bine, puiul meu? Da, dar n-am mâncat nimic de o săptămână, mami. Sărăcuță, puiuțul meu! Băieții ăștia răi, cum e Biță, cum e Darus, fac mișto de mine în fiecare zi. Doamna Longa, vi se pare că a slăbit puiuțul?
Vai, puiuțul meu tot timpul a fost atâtica. Doamna Longa, este adevărat ce scrie în ziarele de scandal că iubita lui Mario, Ariana, s-a combinat cu cel mai bun prieten al lui? Deci, vă rog frumos să închideți această emisiune. S-a combinat cu cei mai buni prieteni ai lui. Vă rog să închideți această emisiune. Probabil nu ați înțeles bine, dar da, s-a combinat cu mai mulți. Cu mai mulți dintre prieteni. Asta înseamnă prietenie și solidaritate, să-l susțină împreună. O susțin pe Ariana, absolut total. O susțin toți deodată. Vreau să vă anunț că E în siguranță, Ariana. sunt liber de un post aici în producție la Survivor, nu vreau să mă mai întorc în România, vă mulțumesc. Mulțumim, doamna Longa, mulțumim, Mario, Fometeu, să stăpânești foamea cu bine și ne întoarcem imediat cu următorul invitat. Good morning, Radio Survivor. Tânăr vreau mereu să fiu, să trăiesc așa cum știu, ca la 20 de ani, fără prietenă și fără bani. Ușor, ușor o să se transforme într-o rutină. Ne dă foarte bine la moral, pentru că toată lumea intră în jocul ăsta, în convenția asta pe care o avem. Și ne-am întors, doamnelor și domnilor, de aici, din Republica Dominicană, cu următorul invitat. Care să fie acesta? Chiar Dorian, venit de... Dorian, dacă nu știați, stimați ascultători, este venit din Camerun, din orașul... Douala. Bine ai venit. Acum, prima întrebare pentru tine. Cum se pronunță corect doctor? Când strigăm după doctor. Doctor. Cum? Ia strigă tare. Doctor. Vreau o propoziție. Spune, mâine vreau să-mi cumpăr pâine. Acolo m-ai murit. Hai să încercăm, facem această provocare foarte bună. Ce zi? Mâine vreau să-mi cumpăr pâine. Mâine vreau să cumpăr pâine. Mâine. Ia liniște, se audă ca lumea. Mâine. Să trecem la subiectul următor. E important să înțelegi ce vreau să spune, nu e bine? Da. Am aflat în cadrul emisiunii Survivor că faceți masaje secrete femeilor. În ce constau aceste masaje secrete, domnule Dorian? Eu facem masaj african, dacă zic așa. E ceea ce credem noi? Nu are notă legătură. Masajul, primul rând, durează 2 ore și eu mă ocup de în fiecare porție din corpul voastră. Dar mănânci? Adică faci dacă vreți să fiți mâncate, estimate ascultători, estimate doamne. Nu de sensul ăla, nu de sensul ăla. Adică hai să ne revanșăm pentru momentul ăla și să facem aici un dans, primul din istoria Radio Survivor. Ce zici? Este foarte interesant și cred că o să facem, dar înainte să fac, vreau să spun că eu am o trupă de dans. Vreau să invit, dacă mi permit, să invit invitații. Bine, desigur, da, invitații. Și putem să dansăm împreună. Da, nu o să dansăm dans african, o să dansăm dans romanește, care se numește serba. Te rog frumos să vă pe scenă. Fetelor, vă rugăm frumos. Hai, fete! Hai, băieții! Toată lumea! Haideți! Hai, toată lumea! Toată lumea! Haide! Radio Survivor a fost foarte mișto. M-au amuzat toți au fost geniali. În premieră la Radio Survivor, doamnelor și domnilor, o sârbă pe tărâm dominican, pe nisipul fin dominican, de aici din Republică. Să începem! 2, 3 și... Dacă foamea ar avea un dans reprezentativ, acesta ar fi dansul. Mulțumim foarte mult, Dorian. Aplauze pentru Dorian. Good morning, Radio Survivor. Radio Survivor. E good vibe, este ceva care să ne mai ia gândul de la foame, albine, ploaie, muncă și multe alte de-astea.
și cu siguranță vom mai face. Ascultători Radio Survivor, vă urăm o zi cel puțin la fel de călduroasă ca a noastră, cu mult mai puțină muncă și mult mai multă mâncare și ne revedem data viitoare la dimineața dominicană cu Sebastian Coțofană. Sunteți pupați! Tot ce spun acum, uită până mâine, vorbești vinul pentru mine. Nu mai la înseamnă tot și zic și fac fără tine. Atâtica. Mulțumim, aplauze! Asta a fost pentru astăzi! A fost super, Caterin, că asta ne scot din rutină și ne dau un pic de motivație. Aplauze! Asta e pentru astăzi! La revedere! La muncă! Sayonara! Treceți la spar lemne. Bun în audiență. Băi, până acum, astăzi a fost cea mai tare zi de la Survivor. Zici? Cea mai tare recompensă, adică și mâncare și scule de pescuit, cât suntem aici. Mi se pare că a lovit și karma, adică Emma, care a fost cea mai răutăcioasă cu toată lumea. Deci mi s-a părut cea mai tare zi de până acum. Exact ea care vorbea, că ba nu, ba tu, ba lua mereu cuvântul. Apropo de maimuțoi, că am folosit expresia. Emma era unul dintre ei și nu vreau să vorbesc în lipsa ei. Dar universul când lovește brutal, sigur și precis. Da, precis, tura asta, n-am ce să reproș. Eu astăzi am pierdut un punct. Vreau să vă spun că Așa. mă bucur. Și o să sune clișei. Viața e în echilibru și n-aș fi vrut să plec de la Survivor fără să știu cum se simte acest sentiment. Da, e o chestie. Bro, mai ai mult timp înainte, sper să nu-l timp prea des, dar... Trebuie să fac, doamne, noi toate posibilitatea să câștigăm toate meciurile. Da. Cel puțin imunitatea de Cel puțin imunitate, putem să pierdeți, bun, nu, bun. Să câștigăm toate. Orice ar câștiga, dacă se întâmplă ceea ce nu se întâmplă, dar dacă s-ar întâmpla, de acum avem pește. Bă, de seară când vă... N-au nici cocos, n-au nici pește, n-au Bă, mâine să culegem niște cocos pentru zeițe. Da, n-au ulei, n-au nimic. Uite să aici. Da? Că Frumos, fiecare luăm câte o nucă și o ducem până. fiecare cu simte. Nu contează asta. Nu, nici n-aș face așa. Ce? Fiecare cu ce? Zic că fiecare se ducă unde simte. Tu te duci la Marinescu? Nu, Hai să încercăm mâine o chestie, hai să ne luăm un vibe mâine să fim mai agresive. Hai să fim pe scandal, pe mâncăm Pământul, pe ne aruncăm orice ar fi, fără niciun fel de frică, tăiem direct, adică nu contează că cazi, că ceva, nu cu grijă, cu calm, grijă, calm, nu. Dai față, dai. Trebuie să îmbunătățim absolut tot ce avem. Chiar dacă, de exemplu, ei au o vilă și noi avem, să zicem, o căsuță mai mică, noi eventual trebuie să o vopsim foarte bine ca să poți să o vinzi în linie cu a lor. Și suntem cam toți aici, cred că în punctul în care aproape ne face scurt circuit buricul cu șirea spinării. Și atunci stai și te gândești, bă, da, dacă tot n-avem de pierdut, cum zicea Ina, bă, ne aruncăm, asta e, adică cu curaj, calculăm, bă, ce avem, se înnoată, ok. Eu propun asta să facem tura viitoare, după ce stăm așa și analizăm bine, să păstrăm o formulă de oameni bombă mai după primele două intrări, când avem jocuri mai multe, da? Când avem mai multe puncte, de la 5 în sus. Ce ziceți? Și când te decizi cine sunt oamenii bombă? Și dacă nu le-ai? Păi în funcție de joc. Și dacă nu le-ai?
Măi, fetelor, asta Și cu dacă oamenii nu e bombă e punctele în alea? funcție tot timpul de traseu. Deci asta nu înseamnă că oamenii bombă sunt ăia forever. E în funcție de joc. Da. În funcție de ce joc avem. Nu știu, uite, de exemplu, când o să fie, exact, când o să fie de not, o să știm sigur că Marinescu și, înțelegi, Uve sunt foarte buni pe noi și au viteză. Mă uit la ei doi, chiar și la Marinescu. Cu toate că sunt amândoi foarte diferiți, da? Uve și... Foarte, dar da, mă uit la foarte. ei, bă, cât de calmi sunt și e fiecare... Adică ei ascultă, nu se bagă, își văd cine știe ce-o fi în capul lor, în mintea lor, în sufletul lor. Dar vreau să zic că mă gândesc că un altul ca, nu știu, poate Adi, ar fi fost și el moț acolo cu noi, în ceartă, în discuții, nu știu, așa cred. Cine? Eu? Da. Sunt centaur! Da. Centaur până la capăt! Sunt number one! Eu sunt primul! Uite-te și tu la stele. Uite acolo trec aruncă. Nu știu care aruncă. Care? Da, e. Ai, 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 ai. Te mai scutit, Torico. Hai să zici, fii atent. 1, 2, 3. Vezi 3 stele așa drepte. Le vezi drepte, uite acolo. Le văd, ale de acolo. Ce meseria mea? De ce ești? Deci avem, spunea? Păi eu, sunt de tot noi. Da. Provin dintr-o familie foarte mare de peste pescari, la Marea Neagră. Și peștele pe care prindem, avem o tavernă pe malul mării și vindem. Eu am lucrat 6 ani jumate în Ministerul de Interne. Prima dată la 19 ani am intrat la școala de jandarmi la Drăgășani. Am terminat-o printre primii, după care mi-am dorit foarte mult intru la Academia de Poliție, am dat admisie, am intrat al doilea. În același timp mergeam și la muncă, mergeam și la cursuri și din glumă în joacă am început să ofer pregătire online pentru admiterea în Ministerul de Interne. Lea, tu? Ce faci cu asta? Eu sunt profesoară de educație fizică și sportometrie. Nu știu ce bani. Am făcut și master în didactică. Și part-time, nu am part-time, că e tot job full-time la tot timpul meu, că sunt antrenor de fitness. Nice. Eu sunt Izabela. Da, 24 de ani. Frumos. Mulțumesc. Da. Am un băiețel de 5 ani jumate. În viață când nu alegi bine, alegi prost. Da. Mare vorbă. Și cred că totul știm. Da, în viață când nu alegi bine, alegi prost. Așa. Sunt barman ospătar și operator de sportive. Mami, ce alegi? Mami! Adevăr sau provocare? Adevăr, papi. E adevărat că experiența cu băiețelul tău de la o vârstă fragedă te-a schimbat foarte mult ca și persoană? Nu numai experiența cu băiețelul meu. În trecut, eu mi-am pierdut fratele. Nu înțeleg. Și băiețelul meu când a apărut, a fost, a umplut golul care era, nu că l-a umplut, nu se poate să o umple niciodată golul care e, doar că a adus olinare și pentru mine și pentru părinții mei. A fost, adică, nu știu, tatăl meu a zis că i-a luat Dumnezeu un băiat și i-a dat altul.
Am văzut că când ne chinuiam noi să facem focul, tu i-ai arătat lui mișoara noastră, Cochetă, din Timișoara, carul mic. De bun venit te provoc să-i dai un sărut pe obraz. Doamne Dumnezeule! Dacă nu faci, Laurențiu, ce să zic? Pedeapsă. Pedeapsă. Facem amândoi, și eu și eu. Adică să te pupe și ea pe tine, nebunule! Așa suntem legal. Suntem legal? Nu? Bine. Cu plăcere, tata, zi. Lasă-mi dai tu rezultatul mâine. Și invers. Uite, mami, ce face la Survivor. De 2 zile am plecat de acasă. În orice discuție, Vasile caută atenția camerelor. Realizez că Vasi are o obsesie, are o boală cu Marinescu. Exact după cum am promis, am adus daruri. Doamne ajută să fie primit boda proste! N-am nevoie de ajutorul lor. Acesta este Survivor. Se poate dovedi o tehnică foarte bună acolo. Gladiatorii intră acum în arenă. Extraordinar! Hai, Greuceanu, hai! Până acum eu nu am pierdut niciun punte. Până acum, de momente din competiție, sunt cei mai buni. Regele, aici trebuie cineva să-mi spună și zeul.